Battles. O să dăm un match cu cineva. Gen. Hai să dăm un matches. Matches cu cineva. Da, dăm un match cu cineva. Sper că m-a auzit. Sper că da. Ha, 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 ha. Dăm un match cu cineva. Ha, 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 ha. Dăm un match cu cineva. Ha, ha, ha. Match cu cineva. Ha, ha, ha. Eu o să câștig sigur. Cred că hai să dăm un arena, să dau niște cuțite, dogs, nu splash. Dar cum am level mai mare, nu-i corect. Sper că n-are, cum se numește, nu vine în minte acum. Asta. Ezi, copile, nu te pui cu mine. Ezi. Atenție aici. Ezi. Ce repede să termine meciul ăsta. Când îl văd din stat trag. Hai să vedem. Să ne dau cu ce la final. Hai să vedem. Hai, copile. Hai să joc un loadout de noob, gen. Nu e de noob, e de profesioniști, dar în fine. Vorba bine. Ro. Mi-a așa. Bine, băieți. Hai, pa!